Bună seara la toată lumea! Bine v-am găsit în vlogul de astăzi. Astăzi discutăm strict despre slăbit, mituri pe care trebuie să le demontăm. Toți meritați să știți adevărul. Știm clar că există zeci de ceaiuri de slăbit, știm clar că există flasturi, există fel și fel de pastile, există fel și fel de bomboane și ce mai știu eu ce. Bullshit! Adevărul este mult mai tragic. Mult mai tragic. Începem. Mitul numărul 1, cardio. Excesul de cardio, foarte mult cardio. Oameni buni, văd oameni obezi pe la săli, fac 90 de minute, 100 de minute, am văzut cazuri, 120 de minute de cardio pe bandă. Greșit. În primul rând, dacă tu ai foarte multă grăsime corporală, corpul tău deja are foarte multă presiune prin a merge. Imaginează-ți că tu îl bagi 100 de minute de 4 ori pe săptămână sau de 3 ori pe săptămână făcând cardio să alergi. În 2 ani poți să zici papa, menisc, ligament și așa mai departe. Bullshit! Cardio este doar un avantaj în a face deficit caloric, în a face enduranță, în a construi masă musculară și a ține o definiție de masă musculară. Da? Deci, practic, voi în procesul vostru de slăbire puteți adapta 3 zile de cardio care ajută să mențineți acel deficit caloric. Ce este deficitul caloric? Mai multă energie consumată decât mai multă energie băgată pe guriță, da? Deci, deficit caloric, v-am spus și cel mai mare secret, deficit caloric. De aici, dacă vă faceți un pic temele, puteți ajunge foarte departe, da? Bun, hai să încerc să învăț să nu mai zic da, pentru că am observat în clipurile anterioare că devine deja iritant. Bun, următorul mit. O singură masă pe zi este foarte periculoasă. Pentru unii funcționează, pentru alții poate deveni extrem de periculos. De ce? Păi cum, stai că intru în deficit caloric, nu? Mi se duc mai puține calorii în corp decât consum, matematica ar trebui să funcționeze. Dar voi v-ați gândit că tot procesul ăsta ajunge cumva undeva pe la creier care o să zică băi, intrăm în starea de alertă, ăsta mă chinuie acum cu o singură masă, eu trebuie să stochez ceva pentru siguranța corpului, hai să punem acolo ceva, punem în depozit deoparte. Ce se întâmplă? Stocăm grăsime. Stocăm și aici grăsime. Stocăm și aici grăsime. Și la un moment dat, cu o singură masă, observăm că nu se întâmplă minuni. Efectiv, intrăm în surplus caloric. Bun. Următorul mit. Shake-urile proteice. Vă rog, fac acest video doar pentru a vă ajuta. Nu mă interesează faima. Mulți care vă cunosc știu cine sunt și știu că îmi place foarte mult să ajut oameni. O fac în mod pozitiv. Nu mă interesează bugetar. Dacă eu am putut, vreau să ajut să puteți și voi. Da? Shake-urile proteice. Eu, în procesul meu de slăbire, care a durat 1 an de zile aproape, nu de fapt mint, 9 luni de zile, eu 9 luni de zile nu am folosit shake-uri proteice. Da? Cu toate că am intrat într-un proces în care e extrem de greu, în care eu am slăbit și am protejat și masa musculară. Da, în partea asta am folosit o metodă mai neortodoxă pentru băieți, am făcut TRT, care toată lumea știe, nu este un ciclu de testosteron, este o terapie testosteron replacement, da? Adică practic arunci ceva la gunoi și bagi altul nou, da? E ceva foarte soft pe lângă măgările care le bagă alții, da? Dar o să discutăm într-un alt episod legat de asta. Shake-urile proteice nu sunt pentru a slăbi, da? Pastile cu testosteron nu sunt adevărate, sunt fake. Pentru a slăbi nu înseamnă că trebuie să mănânci mai puțin. Pentru a slăbi nu înseamnă că ai ore la care să mănânci. E o greșeală, organismul vostru nu știe că e ora 24, organismul vostru nu știe că e 7:30, la fel ca organismul vostru nu știe că este 1 mai. Creierul nu percepe orele, creierul percepe doar în momentul în care stagnați, în care vă mișcați și în momentul în care vă bate joc de ele. E foarte simplu, da? Bun. Am pus anumite mituri la punct.
Salata. Mitul cu salata. Mâncăm salată și slăbim. Greșit. Greșit. Salata conține vitamine, fier, magnezium și mulți alți nutrienți. Nu am intrat foarte mult în partea cu nutriția pentru că pe mine m-a interesat scurt și la obiect tot ce era nevoie. Mâncând salată, nu devenim slabi. În primul rând, unii fac greșeala că mănâncă salată și bagă pe el un dressing de la de 500-700 de calorii, da, porția de dressing, când tu practic într-un deficit caloric ar trebui să fii undeva la 2000 de calorii și deja 500 au zburat numai pe dressingul respectiv. Hai să mai punem zăhărelul la cafea dimineață, 3, 4, unii cu 5 cuburi, unii cu 6. Mai punem întrebarea câte cafele bem pe zi, 2 sau 3? 3 cuburi, încă 3 cuburi, încă 3 cuburi, am trecut deja 1000 de calorii. Oameni buni. Treaba asta în felul următor. Toată chestia asta cu slăbitul se poate face foarte ușor și foarte treptat. Și acum ajungem la mitul deficit. Final. Mitul cel mai groaznic care pot să numesc eu. Toată lumea vrea să slăbească, toată lumea vrea să slăbească direct 20-30 de chile. Greșit? Greșit? Să vedeți ce frumos e când slăbești 30 de kg și îți rămâne burtica aici, pielea întinsă și așa mai departe și după aia te duci și mai dai și o operație estetică, că nu ai putut să aștepți să fii și tu om. Rămân sechele, rămân traume, rămân urme. Și știți ce e cel mai nasol? Pentru că nici n-ați început corespunzător și nu ați înțeles ideea. Facem diete. Noi facem diete să slăbim. Nu. Nu. Îmi cer scuze că sunt brutal, dar vreau să vă spun adevărul. Mi-mi place să spun adevărul pe față. Facem diete cu salată, cu legume, cu... Educați-vă. Educați-vă. Și eu fac dietă și mănânc într-o zi ce mâncați voi într-o săptămână. Da, sunt pe mod competițional. O să discutăm despre tema asta altă dată, despre energie, surplus caloric, de ce cei care fac haltere mănâncă o grămadă de calorii și așa mai departe. Scurt, ca să ieșim din tema asta cu caloriile, ați văzut voi vreodată vreun boxior slab cu pătrățele definit la maxim? Nu. Pentru că el nu poate să rămână în procesul ăla de 12-14% grăsime corporală, deoarece el are nevoie de calorii, energie pentru antrenamentele zilnice. Credeți-mă, dacă eu nu mănânc 4 porții de orez, eu nu pot să-mi fac antrenamentul corespunzător, să trag acolo tare, să rup fiarele alea. Alea nu vin de la pre-workout-uri, alea nu vin de la Red Bull, alea vin de la orez. Ok? Bun. Și acum, dacă tot vă doriți să slăbiți, înainte să vă apucați, să vă faceți diete, salate, fel și fel de mirodenii și așa mai departe, puneți-vă întrebarea: dacă reușesc să slăbesc, sunt dispus să mențin poziția la care am ajuns? Sunt dispus să trăiesc o viață în care eu trebuie să fac sacrificii zilnice ca să fiu acolo unde îmi doresc? Sunt dispus să trăiesc acest mediu în care alții mănâncă 3 shawarma pe zi, beau 5 cafele cu zahăr, încă 2 pizza seara și eu să trăiesc exact cum am învățat corpul meu să trăiască? Ascultați vorbele astea. Eu să trăiesc cum mi-am adaptat corpul să trăiască, să fiu în procesul ăsta care sunt? Da? Când aveți acest răspuns, da, m-am hotărât, pentru că nu va merge că veți slăbi 20 de kg și gata, reveniți la stilul vechi în care băgăm 7 sarmale. Da, o să vă învăț un trick foarte șmecher. Credeți-mă că veți putea mânca și de sărbători, începând de la Crăciun până la sfârșitul Revelionului, de Sfântul Ion încă, puteți mânca în fiecare zi bine
Și organismul vostru nu va stoca energia ca și grăsime. Organismul vostru va fi atât de șmecher încât nu va mai înțelege că e grăsime. Da? El va înțelege că e doar o fuziune pentru sport. Dar asta mai încolo. Mulți m-au rugat să-i ajut acum să slăbească și de aceea am făcut și acest clip. În momentul în care v-ați găsit răspunsul și spuneți, da, sunt dispus să fac acest sacrificiu și să trăiesc o viață sănătoasă, ați intrat într-un joc pe care trebuie să-l trăiți. Mie îmi place la dracului de mult ceea ce fac. Mie îmi place să mănânc în fiecare zi ouă, pui, orez, vită, ton și așa mai departe. Cine mă cunoaște știa că făceam 2 grătare, 2 ceaune și poate la beție mai făceam încă o ladă de bere și încă 2 ceaune. Cine mă cunoaște știa asta și cum era. Dar vorbim de omul care era la 130 de kg, care nu mai țineau balamalele și are 4 operații pe picior. Eu, cum sunt acum, sunt bine. Mie îmi place să trăiesc în viața asta. Eu poate să vină să-mi spună cineva că mă prefac, niciodată. Eu sunt bine. Deci, repet, nu există diete, nu există fel și fel de minuni, există doar dorința de a ajunge dincolo. Da? Dacă vă hotărâți, văd că sunteți dispuși să faceți asta, pentru că știu că mulți îți doresc. Sunt ferm convins că sunteți mulți care nu vă place cum arătați. Degeaba mergeți și spuneți bullshit-uri de alea că o viață am, mie îmi place cum arăt, nu am, eu nu vreau să fac sacrificii. Sacrificiile oricum le faceți, credeți-mă, sacrificiile le faceți când urcați 10 etaje, sacrificiile le faceți când vă e rușine să ieși la strand, că agață șunca pe voi, da? Vă e rușine și vă uitați la altele cum stau în bikini, în tanga și așa mai departe. Mie personal mi-era rușine când mergeam la grătare să-mi scot țâțele afară. Hai să fim realiști, da? Nu sunteți fericiți oricât ați zice. Da, e frumos să mănânci, e frumos să bași ceaune și toate alea. Dar e foarte frumos când poți să-ți găsești varianta ta în care să fii și sănătos, să mănânci și grătare. Dar toate astea vi le spune în continuare pe episoadele următoare. Până atunci vreau doar să știu că sunt oameni care vor să afle în continuare sfaturi de la mine. De aceea vă doresc să-mi dați un like, un comentariu, să știu că sunteți aici, știu că sunteți interesați. După ce vă răspundeți la întrebarea asta, vreți să faceți asta? Lăsați un comentariu, lăsați un like și știu că sunteți aici, atunci voi continua. Și vă voi spune purul adevăr cum să faceți în continuare. Cum să slăbiți fără să lăsați grăsime, cum să slăbiți fără să lăsați daune, cum să slăbiți fără să vă rămână piele de aia și cum să nu ajungeți înapoi în efectul de yo-yo, care este cel mai periculos. Dacă nu știți să vă adaptați, puteți ajunge mai rău decât ați fost. Mulțumesc! Voi continua episoadele, dar vreau să văd că merită și am pe cine să mă vizioneze. Vă doresc o seară bună. Pentru cine mă cunoaște al vostru Atila, știți că spun totul din inimă și vreau să vă ajut. Pa!